Băi, parcă aveam chef de un grătar și am ieșit în grădină cu toate sculele aferente. Grătarul, cărbunii, micii de casă, cârnații. Aprind focul, poc. După 2 minute știam deja. Azi nu mănânc singur. Apare capul vecinului englez peste gard. Alb confuz, speriat, vecinul. Excuse me, are you burning something? Scuză-mă, arzi ceva? Eu? Da, cultura ta culinară. Vecino. This smell is invading my house. Mirosul ăsta îmi invadează casa. Eu? Normal n-ar viză, intră forțat. Vecino. We usually don't cook like this. Noi nu gătim așa. Eu. Știu. Se vede pe fața ta. Vecinul inspiră adânc. Why does it smell alive? De ce miroase viu? Eu. Pentru că mâncarea asta n-a fost fiartă până și-a pierdut speranța. Vecinul. What are those called? Cum se numesc alea? Eu? Mici. Vecinul. Small what? Mici ce? Eu. Problemele tale dacă mănânci. Vecinul. Is there a recipe? Există o rețetă? Eu. Da. Carne, foc și lipsă de frică. Vecinul, șocat. You don't flip them every 30 seconds? Nu le întorci la fiecare 30 de secunde? Eu. Nu suntem la terapie. Vecinul. There's no thermometer? N-ai termometru? Eu. Am se numește limbă. Vecinul. It's very smoky. E mult fum. Eu. Ăla nu e fum. E invitație. Vecinul. I already had dinner? Eu deja am mâncat. Acolo asta era viața ta de dinainte. Vecinul mai aproape. Just one question. Doar o întrebare. Eu. Spune. Vecinul. If I bring beer, do I still complain? Dacă aduc bere, mai am voie să mă plâng? Eu. Nu. Ești complice. Vecinul a venit să se plângă de fum, a stat să numere micii și a plecat spunând încet cu voce de om schimbat. I don't think this is food. I think this is a lifestyle. Nu cred că asta e mâncare. Cred că e un stil de viață.